ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face o rețetă de tartă cu ton. Pentru aluat ne trebuie 200 de grame de făină, 5 linguri cu smântână simplă fermentată, 100 de grame de unt moale, 10 grame de praf de copt și jumătate de linguriță cu sare. Pentru umplutură folosim 300 de grame de ton în conservă, 200 de grame de smântână simplă fermentată, 2 linguri cu făină, 3 ouă, o legătură cu ceapă verde tocată, sare și piper și puțin unt pentru uns tava. Începem să facem aluatul. Peste făină punem praful de copt, sare și amestecăm bine. Apoi punem smântâna și untul. Amestecăm puțin cu lingura. Și apoi începem să frământăm. Frământăm cât să amestecăm toate ingredientele și să obținem un aluat moale. Apoi acoperim cu folie alimentară și punem aluatul la frigider pentru 15 minute. Cât timp stă aluatul la răcit, ne ocupăm de umplutură. Într-un bol mai mare punem tonul, ceapa verde, puțin piper și sare. Apoi le amestecăm. Dăm compoziția deoparte. Apoi amestecăm ouăle cu făina și cu smântână. Și dăm compoziția deoparte. Pregătim și tava pe care o ungem cu unt. Și o dăm și pe aceasta deoparte. După cele 15 minute am scos aluatul de la frigider. Îndepărtăm folia. Presărăm blatul de lucru cu făină. Punem făină mai multă, pentru că aluatul este lipicios. Și răsturnăm. Mai presărăm puțină făină și deasupra.
Formăm o bilă. Apoi întindem aluatul cu mâna într-un cerc, într-o formă rotundă și plată. Formăm o foaie. Luăm tava și punem aluatul. Punem făină puțină deasupra. Facem curat la locul de muncă. Și acum întindem aluatul ca să acoperim toată tava și pereții. Mai punem câte puțină făină să putem întinde mai bine. Peste foaie punem tonul. Pe care îl distribuim uniform. Peste ton adăugăm amestecul cu ou și smântână. Și îl întindem bine. Apoi luăm tacta și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 200 de grade. După 35 de minute, tarta s-a rumenit frumos, așa că o scoatem de la cuptor. O lăsăm să se răcorească puțin, apoi o putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, vă invit să vă abonați la canalul meu și să dați like rețetelor care vă plac. Vă doresc o zi minunată!